1152, pagina biblică, 6 versete, 25 până la 30 inclusiv. Un cuvânt pe care l-am descoperit relativ de curând, un cuvânt despre un om mai necunoscut. Din perspectiva a multora, chiar și a mea până la un punct, a fost un anonim. Omul acesta, veți vedea la cine fac referire, dar este un om deosebit în Scriptură și aș vrea să vorbesc despre el, așa că am să citesc acest text și veți observa că am să accentuez numele său. Am socotit de trebuință să vă trimit pe Epafrodit, fratele și tovarășul meu de lucru și de luptă, trimisul și slujitorul vostru pentru nevoile mele, că-și dorea fierbinte să vă vadă pe toți și era foarte mâhnit pentru că aflaseră că a fost bolnav. Ce-i drept? A fost bolnav și foarte aproape de moarte, dar Dumnezeu a avut milă de el. Și nu numai de el, ci și de mine, ca să n-am întristare peste întristare. L-am trimis, dar cu atât mai în grabă, ca să-l vedeți și să vă bucurați iarăși și să fiu și eu mai puțin mâhnit. Primiți-l deci în Domnul cu toată bucuria și prețuiți pe astfel de oameni, căci pentru lucrul lui Hristos a fost el aproape de moarte și și-a pus viața în joc ca să împlinească ce lipsea slujbei voastre pentru mine. Amin. Mulțumim de răbdare, vă invităm respectuos să vă reașezați. Numele acestui om este Epafrodit. Un om puțin cunoscut în Scriptură. Cred că am trecut de foarte multe ori cu privirea peste pasajul acesta, dar niciodată nu mi s-a oprit inima asupra acestui personaj din Biblie, și a fost și persoană pentru că a trăit cândva omul acesta. Spunea Biblia, dacă vorbește cineva să vorbească cuvintele lui Dumnezeu. În cuvintele lui Dumnezeu este și acest personaj. Și amintea cândva înțeleptul Solomon, cine cugetă la cuvântul Domnului găsește fericirea și cine se încrede în Domnul este fericit. Cugetând la cuvântul Domnului și încrezându-mă că Domnul poate să dea un cuvânt, m-am simțit fericit că am găsit un asemenea personaj în Biblie. Și spunea pe buzele înțeleptului, noi tragem nădejde că Dumnezeu ne va înțelepți și ne dorim să ne dezvoltăm în înțelepciunea lui Dumnezeu, se găsesc mereu învățături noi. Și am găsit o învățătură frumoasă, nouă pentru mine, măcar că ce-a fost va mai fi. Totuși în textul acesta, acest om Epafrodit m-a surprins plăcut. Numele lui chiar așa este, tradus înseamnă plăcut. E un om plăcut și veți vedea cât de plăcut este când vom prezenta povestea vieții lui. Însă, înainte de a intra în text, aș vrea să mergem un pic în context. Cândva, Apostolul Pavel era în a doua călătorie misionară, îl vedem că de data aceasta pleacă hotărât înspre Bitinia, o localitate așa cum arăt eu spre partea dreaptă, cum vă uitați pe hartă. Însă Duhul Domnului spune că nu i-a dat voie. Mare lucru ca un slujitor să facă lucrarea călăuzit de Duhul lui Dumnezeu în toate aspectele slujirii sale. Și pentru că Dumnezeu nu numai că ne oprește, ne și vorbește unde trebuie să mergem, spune că a avut o revelație noaptea Apostolul Pavel pe când dormea și a văzut un om stând în picioare făcându-i cu mâna așa și spunând, treci în Macedonia și ajută-ne. Și Apostolul Pavel din partea asta dreaptă se duce spre partea stângă pe hartă. Și veți vedea că intră în Macedonia și în mod special în prima cetate din Macedonia, care era o colonie romană, se numea Filipi. Localitatea aceea a fost de mare interes probabil pentru Apostolul Pavel. Dacă noaptea a venit în vedenie cineva la el și a spus, treci în Macedonia și ajută-ne, a crezut Apostolul Pavel că e o lucrare măreață acolo. Însă când s-a dus prima oară, a găsit, crezând că e un loc de rugăciune, doar niște femei. Și nici loc de rugăciune nu era. Femeile alea probabil erau comerciante. Una dintre ele era Lidia, vânzătoare de purpură din Tiatira, una din cele 7 biserici din Apocalipsa. Și pe când Apostolul Pavel, pentru că nu putea să stea cu ele să facă altceva decât să predice Evanghelia, le-a predicat Evanghelia, Domnul spune că a deschis inima Lidiei. A primit cuvântul, a crezut în Domnul Iisus Hristos și a vrut să fie botezat. Deci dacă mă socotiți credincioasă, vă rog să veniți în casa mea. Așa e un om credincios, e și ospitalier. Și atunci când a ajuns în casă, spune că toată casa Lidiei s-a bucurat că a primit mântuirea. Domnul a început în această localitate din Macedonia, prima cetate, o colonie romană, mântuirea cu o femeie și casa ei. Apostolul Pavel nu-și termină lucrarea.
Apostolul Pavel merge mai departe și tot rugăciunea căuta. Zice, pe când mergeam la locul de rugăciune, acum știa unde e rugăciunea. Pe drum, din nou, că s-a întâmplat iar și iar, ghicitoarea aceea ajunge să spună, aceștia sunt robii Dumnezeului celui viu, ei vă vestesc calea adevărului. Și Apostolul Pavel nu s-a simțit bine să fie elogiat de diavolul. Și Apostolul Pavel, deși a fost necăjit, pentru mai mult timp s-a repetat, Duhul acela din ea descoperea, adevărul spunea, dar n-a acceptat să fie lăudat Apostolul Pavel de puterea celui rău. Apostolul Pavel a poruncit Duhului din femeia aceea să o părăsească și pentru că era sursa câștigului, femeia aceea producea bani pentru familia la care lucra, era o sclavă, o roabă, nemai având Duhul de ghicire, Duhul lui Piton, femeia aceea n-a mai adus niciun profit. Și atunci cineva trebuia pedepsit pentru asta. Și cine să fie pedepsit? Decât cel care duce greu lucrării lui Dumnezeu. Pavel și cu Sila sunt aruncați în închisoare. Dar așa cum spune tot în Fapte 16, la miezul nopții, Pavel și Sila cântau cântări de laudă la adresa lui Dumnezeu. Cele mai frumoase lucruri în Scriptură se întâmplă adesea la miezul nopții. Și în momentele în care ei cântau laude la adresa lui Dumnezeu, nu știu dacă cântau psalmii de laudă, psalmii Halel, dar într-unul dintre ei spune, tu cu tremuri temeliile pământului. Așa s-a și întâmplat. Probabil când au cântat versul acestui psalm, s-a cutremurat locul acela. Închisoarea s-a deschis, lanțurile, obezile au căzut și oamenii aceștia, deodată în cutremurul acela, n-au avut tendința totul să plece, dar a crezut temnicerul că ei au părăsit închisoarea. Și atunci, pentru că era responsabil cu viața omul acesta, a luat o sabie să se omoare. Și Pavel, care lucra tot prin călăuzire și de data aceasta, spune să nu-ți faci, în miez de noapte, Apostolul Pavel are descoperire că omul ăsta în tot întunericul e cu o sabie în mână și vrea să se omoare. Și spune să nu-ți faci niciun rău și iată o altă descoperire. Toți suntem aici. Și omul acela a căzut la picioarele lor și a spus, domnilor, ce trebuie să fac ca să fiu mântuit? Și spune Apostolul Pavel, crede în Domnul Iisus și vei fi mântuit tu și toată casa ta. Și atunci în noaptea aceea le-a spălat rănile omul acesta. Și atunci i-a luat în casa lui și spune că s-a bucurat cu toată casa lui după ce a fost botezat, că a crezut în Domnul Iisus Hristos. Așa s-a întâmplat în Filipi. Când Apostolul Pavel a fondat o biserică, o femeie și apoi un bărbat. Femeia și casa ei, bărbatul și casa lui. Și Apostolul Pavel, care a mai stat între ei nu foarte mult, apoi a plecat de la ei. Și și-a continuat călătoria misionară. A ajuns din prima, spuneam, în a doua, aici eram, din a doua în a treia, numai că apoi când a venit la Ierusalim ca să aducă niște jertfe Domnului Dumnezeului său, daruri, la asta făcea referire pentru Israel, pentru Ierusalim în mod special, că traversa o perioadă grea, a făcut o juruință, s-a curățat și în templu a fost prins. Și când a fost prins, a fost legat, a fost judecat, a fost dat de pe o mână pe alta, până Apostolul Pavel a fost nevoit să ceară să fie judecat de Cezar. Unde? La Roma. Și Apostolul Pavel a fost dus cu escortă la Roma și acolo când Apostolul Pavel era în închisoare, scrie epistola aceasta. Și Apostolul Pavel din închisoare le scrie celor din Filipi cuvintele acestea despre un om pe nume Epafrodit, care era dintre ei. Epafrodit era un om plăcut din Filip, din cetatea aceasta. Și veți vedea că nu este tot una cu Epafras. Epafras era din Colose, Epafrodit este din Filip. Și Sfânta Scriptură ne vorbește despre omul acesta 3 lecții extraordinare, dacă vreți cel puțin, pe care aș vrea să le păstrăm fiecare dintre noi. Suntem la un timp pentru rugăciunea de bolnavi. Ne pregătim în vederea aceasta. Dar veți vedea că acest om s-a îmbolnăvit și spune Biblia foarte aproape de moarte. Dar în ultimă parte spune, dar Dumnezeu a avut milă de el. Și noi credem, așa cum a strigat Bartimeu, fiul lui David, ai milă de mine, că Dumnezeu poate avea milă de cei care sunt în probleme trupești în această zi și Domnul poate interveni. Slăvit să fie numele Său. Da, Domnul este scutul și tăria mea, cântam. Și credem că Domnul poate și în această zi să pună un scut în fața bolii. Îi Dumnezeul care o vorbă de spune, de ajuns. El a trimis cuvântul Său și i-a tămăduit, spune Sfânta Scriptură. El are putere să intervină, indiferent cât de veche e boala, cât de agravată e boala, cât de multe sunt bolile. Îi Dumnezeu minunilor. Dar în vederea aceasta aș vrea să privim puțin la pasajul acesta și să înțelegem cum lucrează Dumnezeu. Așa că de la Epafrodit
aș vrea să învățăm câteva lecții. Un om plăcut, să știți că erau și oameni mai puțin plăcuți în pasajul ăsta. Să știți că nu era singur Epafrodit omul plăcut, și Timotei era un om deosebit. Spune Biblia că n-am pe nimeni care să-mi împărtășească simțirile ca el și să îngrijească într-adevăr de starea voastră. Iată, Timotei era unul din colaboratorii apostolului Pavel împreună cu Epafrodit, dar aceștia doi erau cazurile plăcute. Uitați și cazuri neplăcute. În capitolul 4, versetul 2, îndemn pe Evodia și îndemn pe Sintitia să fie un gând în Domnul. Erau două surori din adunare care erau în conflicte adesea. Și atunci apostolul Pavel, deși ele se implicau și ajutau, spune în versetul 3, și pe tine, adevăratul tovarăș de juc, te rog să vină ajutorul femeilor acestora care au lucrat împreună cu mine pentru Evanghelie. Deci au lucrat, numai că femeile astea s-au încurcat un pic între ele cu niște discuții și erau așa la cuțite. Și apostolul Pavel e nevoit să le spună, îndemn pe Evodia și pe Sintichia să fie un gând în Domnul. Deci avem cazuri negative în biserica asta, dar iată niște cazuri pozitive. Pe lângă Timotei, spuneam, era Epafrodit. Și veți vedea dumneavoastră că dacă Timotei se îngrijea de nevoile bisericii din Filip, Epafrodit era trimisul și slujitorul bisericii din Filip care se îngrijea de nevoile apostolului Pavel. De ce se îngrijea de nevoile apostolului Pavel? Pentru că apostolul Pavel, așa cum spuneam, era în temnița din Roma. Și biserica, apostolul Pavel încă era întemnițat, l-a trimis pe Epafrodit să-i dea ceva lui apostolului Pavel, să aibă probabil ce mânca, cu ce se îmbrăca în perioada aceasta, cu ce duce greul, cu ce rezista în frigul care era în celula respectivă. Veți vedea că apostolul Pavel era în temniță pentru că scrie în primul capitol, versetul 7, este drept să gândesc astfel despre voi toți, fiindcă vă port în inima mea, întrucât atât în lanțurile mele, cât și în apărarea și întărirea Evangheliei, voi sunteți toți părtași acelui așar. Versetul 13, în adevăr, în toată curtea împărătească și pretutindeni aiurea, toți știu că sunt pus în lanțuri din pricina lui Iisus Hristos. 17, cei dintâi din duc de ceartă vesesc pe Hristos, nu cu gând curat, ci ca să mai adauge un necaz la lanțurile mele. Apostolul Pavel era întemnițat. Însă, apostolul Pavel nu era încă judecat. Urma să se facă procesul, dar era ținut în celulă până urma să fie judecat și apoi se rostea sentința în dreptul lui. Și apostolul Pavel, nefiind judecat, nu știa ce va urma. De-aia spunea în versetul 20, mă aștept și nădăjduiesc cu tărie că nu voi fi dat de rușine cu nimic, ci că acum, ca totdeauna, Hristos va fi proslăvit cu îndrăzneală în trupul meu, fie prin viața mea, fie prin moartea mea. Putea fi sentință de eliberare sau sentință de condamnare la moarte. Dar apostolul Pavel totuși trăgea nădejde că Dumnezeu îl va scăpa și de data aceasta. Și spunea în versetul 21, căci pentru mine a trăi este Hristos și a muri este un câștig. Spunea și dacă mor, pentru mine, pentru că numai cine împlinește prima parte se potrivește și a doua parte. Numai pentru cel care are afirmația asta, a trăi pentru mine Hristos, a muri pentru el este un câștig. Și apoi coboară cuvântul lui Dumnezeu în versetul 22 și spune așa, dar dacă trebuie să mai trăiesc în trup, face să trăiesc. Ce înseamnă face să trăiesc? Merită să trăiesc. Adică mai am și eu rod în slujire, traduce EDCR. Și spune și nu știu ce trebuie să aleg, adică nu știu cum să mă rog în privința asta, spune apostolul Pavel. Și apoi în versetul 23 spune, sunt strâns din două părți. Aș dori să mă mut și să fiu împreună cu Hristos, căci ar fi cu mult mai bine. Dar versetul 24, dar pentru voi este mai de trebuință să rămân în trup. Și versetul 25 spune, și sunt încredințat și știu că voi rămâne și voi trăi cu voi toți pentru înaintarea și bucuria credinței voastre. Apostolul Pavel totuși parcă simțea de la Dumnezeu că va fi eliberat, nu va fi condamnat la moarte și va trăi cu ei toți și va rămâne în viață pentru înaintarea și bucuria credinței lor. Aici se afla apostolul Pavel. În închisoare, nu era încă condamnat, urma să fie judecat, dar era întemnițat. Dar acolo în închisoarea din Roma, biserica din Filip, unde apostolul Pavel a slujit, apoi după ce a slujit a plecat, îl trimite pe Epafrodit la apostolul Pavel cu niște ajutoare, să aibă de mâncare, să aibă de îmbrăcat, să aibă apostolul Pavel cum să ducă probabil vremurile alea neprielnice. Și aș vrea să vă spun acum prima lecție pe care o învățăm. Unii slujitori se îmbolnăvesc, ne rugăm pentru vindecare. Unii slujitori se îmbolnăvesc din pricina lucrării. Veți spune, cum adică așa ceva? Unii slujitori se îmbolnăvesc din pricina lucrării? Da. Haideți să vă citesc un verset care pe mine m-a mișcat din acest pasaj. Spunea versetul 25 de început și apoi am să citesc și versetul 30.
am socotit de trebuință să vă trimit pe Epafrodit, fratele și tovarășul meu de lucru și de luptă. Era un lucrător și un luptător Epafrodit. Trimisul și slujitorul vostru pentru nevoile mele. Versetul 30. Căci pentru lucrul lui Hristos a fost el aproape de moarte și și-a pus viața în joc ca să împlinească ce lipsea slujbei voastre pentru mine. Iată, apostolul Pavel vorbește de faptul că Epafrodit s-a îmbolnăvit și chiar aproape de moarte și-a pus viața în joc pentru apostolul Pavel. Vă dați seama, Epafrodit s-a îmbolnăvit pentru că pe drumul de la Filip până la Roma, e o distanță foarte mare, a avut probabil un bagaj considerabil după el, a mers foarte repede ca să nu întârzie la apostolul Pavel să livreze pachetul și probabil pe drum a contactat vreo boală. Și din cauza aceasta a ajuns la apostolul Pavel foarte bolnav, aproape de moarte, spune Sfânta Scriptură. Și ca să vedeți, spunea apostolul Pavel, e trimisul și slujitorul vostru pentru nevoile mele. Zice, voi l-ați trimis pe apostolul, pe Epafrodit, pentru mine, apostolul Pavel, ca să împlinească nevoile mele și el s-a îmbolnăvit. Iată, un om se poate îmbolnăvi făcând lucrarea lui Dumnezeu. Este demonstrat că slujitorii care își pun inima să facă lucrarea lui Dumnezeu cu toată puterea lor, ajung să se îmbolnăvească înainte de vreme și să îmbătrânească de tineri. Un slujitor, spunea apostolul Pavel despre el, zice, din afară lupte, dinăuntru temeri, în permanență frământare, cum să meargă lucrarea, cum să arate bine adunarea, cum să rezolvăm conflictele care sunt între frați sau între surori, cum să ajutăm cazurile de nevoi, cum să ne descurcăm, să rezolvăm litigiile care sunt afară cu legea, nevoile care au apărut pe traseu, problemele dintre slujitorii care nu vin, nu se prezintă, nu fac lucrarea cum trebuie și un slujitor se consumă. El noaptea ar putea să stea ca toți ceilalți care fac o meserie, 8 ore, se duc la muncă, închid biroul, încuie ușa și apoi pleacă liniștiți. Actele rămân acolo, ziua următoare când se duc mai continua. Slujitorul nu poate să fie așa. În mintea lui tot calculează, tot lucrează, tot se gândește, tot frământă, tot învârte lucrurile. Mă, cum să facem să înainteze lucrarea, să nu batem pasul pe loc, nici atât să dăm înapoi. Dumnezeu să dea progres bisericii sale. Asta e un slujitor și se consumă. Și asta îl mănâncă pe dinăuntru, roade. Și se trezește că din cauza asta se îmbolnăvește. Din lucrare se întâmplă. Și noi, specialiștii, venim și spunem, dând sentințe. Noi avem diagnostic la toate, domne. Știu eu de ce-i bolnav fratele Ștef, domne. L-a pedepsit Dumnezeu pentru că n-a ascultat de el. Și noi n-avem habar că an de-a rândul poate a strâns atâtea tensiuni care s-au lăsat în mădularele sale cu urmări de felul acesta. Spune un verset, Matei 7, versetul 1, nu judecați, ca să nu fiți judecați. Ar putea să intrăm în incidența acestui verset. Și așa de bine, unde nu vorbește Dumnezeu, vorbim noi și spunem ce s-a întâmplat. Că suntem la toate specialiști, la toate pricepuți. Mă rog în această zi Dumnezeu să ne dea decență când ne exprimăm. Să învățăm să vorbim dacă știm și dacă știm să verificăm dacă știm. Și dacă nu știm, să nu știm până nu ne descoperă Dumnezeu, adică să nu ne exprimăm altfel. Un slujitor poate să aibă din cauza aceasta boli, pentru că sunt multe frământări pe drumul acesta al slujirii. Al doilea lucru pe care vreau să-l învățăm fiecare dintre noi: oamenii care se ostenesc, slujitorii care se trudesc, merită să fie prețuiți. Merită să fie prețuiți. Versetul 29 spunea, primiți-l deci în Domnul cu toată bucuria și prețuiți pe astfel de oameni. S-ar putea noi să greșim de cele mai multe ori. Când e vorba de slujitori, am ajuns să punem preț pe alții. Pe alții care nu se ostenesc pentru lucrare. Pe alții care nu duc greul slujirii lui Dumnezeu. Avem noi preferințele noastre, domne. Ăsta e prea iubitul inimii mele. Eu cu el sunt. Chiar dacă nu lucrează, chiar dacă nu se ostenește, chiar dacă nu muncește. Și ăla care trebuie să fie prețuit în ochii dumneata, ăla e disprețuit. Și nu-i drept să fie așa. Spunea, primiți-l deci în Domnul cu toată bucuria și prețuiți pe astfel de oameni. Pe ăsta, ca Epafrodit, ăsta merită să fie prețuit, spunea apostolul Pavel. Să nu care cumva să schimbați polul de greutate. Și spunea cuvântul lui Dumnezeu în 1 Tesaloniceni 5 cu versetul 12. Vă rugăm, fraților, să priviți bine pe cei ce se ostenesc între voi, care vă cârmuiesc în Domnul și care vă sfătuiesc. Versetul 13. Să-i prețuiți foarte mult în dragoste din pricina legitimației lor. Așa scrie. Nu scrie așa. Din pricina lucrărilor. S-ar putea uneori să dăm mai multă greutate pe oficiu
decât pe osteneală. Și nu-i normal. Unii au ajuns să valorifice mai mult ordinarea decât osteneala. Și aș vrea, frații mei, să învățăm să prețuim osteneala oamenilor lui Dumnezeu. În privința aceasta spunea chiar în 1 Timotei, capitolul 5, versetul 17: prezbiterii care cârmuiesc bine să fie învredniciți de îndoită cinste, mai ales cei ce se ostenesc cu propovăduirea și cu învățătura pe care o dau altora. Acum versetul 18. Că Scriptura zice, când zice să fie prețuiți, acolo se referă să fie plătiți. Iată explicația din versetul următor. Că Scriptura zice să nu leși gura boului când trăie răbucate și vrednic este lucrătorul de plata lui. Nu știu, ne deranjează adesea o învățătură ca și asta. Cum adică, domne, să trebuiască să plătești un slujitor? Așa-i biblic, domne. Un slujitor trebuie să fie plătit. Slujitorul care se ocupă în biserica locală, se ostenește, se trudește, muncește să facă lucrarea lui Dumnezeu. Spunea, Domnul a rânduit ca cel ce slujește cu Evanghelia să trăiască din Evanghelie. Unde a rânduit Domnul treaba aceasta? Mântuitorul Domnul Iisus a spus așa: vrednic este lucrătorul de plata lui, când a trimis ucenicii săi. Asta e o învățătură biblică. Și aș vrea să vă spun, de cele mai multe ori, noi nici măcar nu ne rugăm, nu mai zic să remunerăm pe slujitori, nici măcar nu ne rugăm pentru ei. Și Apostolul Pavel spunea să-i prețuiți foarte mult din pricina. Toate atacurile care sunt în adunări de cele mai multe ori sunt adresa slujitorilor. Și mă rog Dumnezeu să ne ajute, dacă nu avem un cuvânt bun de spus, să tăcem măcar. Dacă n-ai un cuvânt de prețuire pentru el, vedeți, spunea că frații lui Iosif nu puteau să-i spună nicio vorbă prieteneasă. Când e o legătură a celui rău peste un om, vrăjmașul a legat cu o legătură, el vrea probabil să aprecieze și el slujirea cuiva, dar nu poate. E o legătură peste el. Nu puteau să-i spună nicio vorbă prietenească. Te uiți că nu poate să dea mână, să zâmbească, nu poate să spună o vorbă prietenească, cum spune Sfânta Scriptură. Dar mă rog Domnul să ne ajute să învățăm să-i apreciem pe cei ce merită apreciați. Și în Psalmul 15 spunea: Doamne, cine va locui în cortul Tău? Cine va locui pe muntele Tău cel sfânt? Cel ce umblă în neprihănire, cel ce face voia lui Dumnezeu, cel ce spune adevărul din inimă. Acela nu clevetește cu limba lui, nu face rău semenului său, nu aruncă o cară asupra aproapelui său. El privește cu dispreț pe cel vrednic de disprețuit. Și apoi spune: dar cinstește pe cei ce se tem de Domnul. Noi s-ar putea să încurcăm partea. Noi să privim cu dispreț pe cel ce merită preț și să prețuim pe cel ce merită disprețuit. Veți spune, cum merită cineva disprețuit? Într-o zi Elisei, omul lui Dumnezeu, este chemat într-o problemă. A plecat Iosafat. Iosafat, care a fost un om deosebit al lui Dumnezeu. Nu știu cum s-a implicat într-un război împreună cu Ioram, fiul lui Ahab. Ahab a fost un om departe de Dumnezeu și băiatul său, spune Biblia că Ioram, pentru că Meșa, împăratul Moabului, nu mai plătea birul de 100.000 de miei cu blana lor în fiecare an, cât a trăit tata i-a plătit, dar după ce a murit tata, n-a mai plătit birul lui Israel, s-a hotărât să meargă la război împotriva lui, să câștige birul din nou. Și pe drum, când a plecat, l-a luat și pe Iosafat. Iosafat era un sfânt, nu știu cum s-a aliat cu el. Era încuscrit, era înrudit pe undeva, că rudenile fac multe probleme. Și când a plecat împreună cu el, au zis: pe unde mergem? Pe drumul Edomului. Și pe drumul Edomului au luat și pe împăratul Edomului. 3 împărați împotriva unui împărat. Numai că pe drum n-au mai dat de apă. Și când au dat de apă, spune în Sfânta Scriptură, că a început să spună Ioram: ce se face? 3 împărați mor în pustiu. Și atunci Iosafat, care era din Dumnezeu, avea întotdeauna ceva din Dumnezeu în el, spune: nu este pe aici un om al lui Dumnezeu? Să întrebe pe Domnul. Și atunci spune: este aici Șafat din Abel Mehola. Să-l chemăm să vedem ce cuvânt avem de la Dumnezeu. Și când vine Elisei, Ioram se duce la el și spune: împărate, uite, a dat Dumnezeu pe aceștia 3, Domnul meu, a dat Dumnezeu pe aceștia 3 împărați în mâna celuilalt. Și spun ei atunci, ca și când nu mai sorți de izbândă, Elisei se uită la Ioram și spune: dacă n-ar fi cu tine omul lui Dumnezeu, pe tine nu te-aș băga în seamă. Ca să vă dați seama la ce nivel trăia Elisei cu el. Era împăratul lui Israel. El privește cu dispreț pe cel vrednic de disprețuit, dar cinstește pe cei ce se tem de Domnul. S-ar putea de multe ori în slujire să dăm valoare oamenilor care merită disprețuiți și să nu cinstim pe cei care merită să fie prețuiți.
În privința aceasta aș vrea să vă spun, e o vreme când se face cernerea în adunare. Nu e nevoie să vină o minune de la Dumnezeu să facă despărțirea. Cine e sfânt, în vremea aceasta se va sfinți mai departe. Cine trăiește în păcat, va trăi și mai departe în păcat. Și va veni vremea când se va face diferența, cernerea de la sine va veni. Dar omul lui Dumnezeu în toată vremea trebuie să aibă discernământ, să cinstească pe cel ce este vrednic de prețuit. A treia lecție pe care o învățăm și cu aceasta ne apropiem de încheiere: dacă Dumnezeu alege să vindece, este doar mila sa. E importantă lecția asta pentru această zi. Dacă Dumnezeu alege să vindece, este doar mila sa. Iată ce spunea versetul 27. Cei drept a fost bolnav și foarte aproape de moarte, dar Dumnezeu a avut milă de el. Avem noi teologiile noastre, ne pricepem de cele mai multe ori și știm exact ce se întâmplă. Însă vreau să vă spun, tot se propagă treaba asta. Dacă ești al Domnului, trebuie să fii bine financiar. Dacă ești al Domnului, trebuie să fii bine medical, să fii sănătos. Unde scrie asta? Unde scrie asta? După standardele Evangheliei prosperității, Apostolul Pavel nu prea era pocăit. Că Apostolul Pavel vorbește despre el și spune în lipsă de îmbrăcăminte și în lipsă de mâncare. Adesea. Cam așa era Apostolul Pavel. Nu prea avea cele necesare. Noi ne imaginăm că Apostolul Pavel era bogat. Frații mei, nu era așa. Uitați-vă la Apostolul Pavel ce spune în versetul 12 din ultimul capitol 4. Știu să trăiesc smerit și știu să trăiesc în belșug. În totul și pretutindeni m-am deprins să fiu sătul și flământ, să fiu în belșug și să fiu în lipsă. Versetul 13. Versetul celebru. Pot totul în Hristos care mă întărește. Știți ce vrea să spună Apostolul Pavel aici? Pot răbda totul în Hristos care mă întărește. Adică pot răbda și sărăcia prin care trec. Apoi spune Apostolul Pavel în versetul 14, dar bine ați făcut că ați luat parte la strâmtorarea mea. Era adesea Apostolul Pavel în lipsă de îmbrăcăminte și lipsă de mâncare. N-avea Apostolul Pavel cu ce se îmbrăca, cu ce se hrăni. Și spunea în versetul 15, știți și voi înși vă, filipenilor, că la începutul Evangheliei, când am plecat din Macedonia, nicio biserică n-a avut legătură cu mine. Iată, trece în Macedonia și ajută-ne. A venit, a slujit, a înființat o biserică, apoi a plecat. Dar Apostolul Pavel, după ce a plecat, zice, știți voi înși vă, filipenilor, că lor le vorbea, că la începutul Evangheliei, când am plecat din Macedonia, nicio biserică n-a avut legătură cu mine în ce privește darea și primirea afară de voi. Ce înseamnă darea și primirea? Ei să-i dea Apostolului Pavel că ducea lipsă și de mâncare și de îmbrăcăminte și el să primească. Singura biserică care se îngrija de Apostolul Pavel era biserica din Filipi, la vremea respectivă. Așa s-a întâmplat, frații mei. Și de-aia Apostolul Pavel spune, pot totul, adică pot răbda totul în Hristos care mă întărește. Spune Apostolul Pavel, m-am deprins să trăiesc flămând. Și spune și în belșug. De ce în belșug? Acum explică versetul următor, versetul 16. Căci mi-ați trimis în Tesalonic o dată și chiar de 2 ori ceva pentru nevoile mele. A avut o dată sau chiar de 2 ori din belșug. Și apoi în versetul 17 explică, nu că umblu după daruri, dimpotrivă umblu după câștigul care prisosește în folosul vostru. 18. Am de toate acum și sunt în belșug. Sunt bogat de când am primit, de-aia s-a deprins să trăiască în belșug. Acum era bogat, că i-au trimis prin Epafrodit ceva, un miros de bună mireasmă, o jertfă bine primită și plăcută lui Dumnezeu. Versetul următor. Și Dumnezeul meu să îngrijească de toate trebuințele voastre după bogăția sa în slavă în Iisus Hristos. Vedeți? Cam pe aici era Apostolul Pavel. Așa că Evanghelia prosperității n-are nicio dreptate, frații mei. Un om al lui Dumnezeu poate să fie și în sărăcie ani de zile. Că pe cei mai buni slujitori ai lui Dumnezeu, Dumnezeu i-a format în singurătate, i-a format în suferință și i-a format în sărăcie. Pe acolo a ridicat Dumnezeu slujitor bun. Și Apostolul Pavel traversa perioade adesea de felul acesta. Vi-l imaginați pe Apostolul Pavel, pe care noi îl știm că s-a ridicat la Atena în fața filozofilor epicurieni și stoici, când a spus Dumnezeu care a făcut cerurile și pământul, poruncește tuturor oameni de pretutindeni să se pocăiască. Și spunem Apostolul Pavel, care umbla din călătorie în călătorie, îl vezi când în Corint, îl vezi când în Tesalonic, îl vezi când la Efes, îl vezi când la Filip, îl vezi când la Colose, îl vezi la Atena, Domne, centru, capitala dacă vreți.
a lumii antice, cea mai înaltă școală, nu făceau altceva decât să asculte și să vorbească ceva nou oamenii de acolo. A intrat Apostolul Pavel în elita lor, Domnule, o duce bine Apostolul Pavel. Nu era așa. Apostolul Pavel de multe ori se uita în buzunar și n-avea nimic după el. Se îngrijeau poate unii sau alții să mai facă cât un pachet să aibă ceva de mâncare. Asta era viața Apostolului Pavel. Și nu numai în privința sărăciei, ci și în privința sănătății. Apostolul Pavel a fost bolnav, frații mei. De aia spune Apostolul Pavel, v-am scris cu aceste slove mari. Nu vedea bine Apostolul Pavel. De aia zice, v-ați fi dat chiar și ochii din cap. Pentru că Apostolul Pavel avea problema ochilor. Probabil că îi curgeau ochii din cauza strălucirii pe drumul spre Emaus, în momentul în care s-a arătat Domnul Iisus Hristos. Au căzut solzii când a venit Anania, dar a rămas cu boala în ochii lui. Și Apostolul Pavel, doar urarea de sănătate, cum povesteam data trecută, o scria cu mâna lui. Atâta, că nu putea să vadă bine. Avea un grefier care îi scria epistolele. Și Apostolul Pavel s-a rugat pentru el de 3 ori, ca Mântuitorul în grădina Ghețimani, ca Domnul să-l vindece. Era un țăpuș în carne, o așchie în carne, adică o boală în trup. Și s-a rugat Apostolul Pavel, repet, Sfântul Apostol Pavel, ca Domnul să vindece boala pe care o avea. Și Domnul îi spune, nu, apostole, harul meu îți este de ajuns, puterea mea în slăbiciune se arată desăvârșită. Aș vrea să vă spun, frații mei, Apostolul Pavel cu darurile de la Dumnezeu se atingeau basmale și șorțuri, cum se cânta, mă ating de poala hainei tale. Ei atingeau basmale și șorțuri de hainele Apostolului Pavel și apoi puneau pe bolnavi și bolnavii erau tămăduiți. Și când se roagă Apostolul Pavel pentru el, Dumnezeu îi spune, ca Mântuitorului, nu, că Dumnezeul nostru ne ascultă, dar nu înseamnă că ne ascultă cum vrem noi. El ne ascultă și ne răspunde, dar nu ne răspunde după placul nostru totdeauna. Așa că aș vrea să vă spun, dacă vrea să vindece Dumnezeu, îi doar mila sa. A 3-a lecție pe care o învățăm. Dacă vrea să vindece Dumnezeu, e doar mila lui Dumnezeu. Într-una din zile, Apostolul Pavel îi spune lui Timotei. Cine era Timotei? Avea simțiri, nimeni n-avea simțiri ca el. Era cel mai apropiat dintre ucenicii săi. Și spune lui Timotei o rețetă medicală. Timotei, pentru desele tale îmbolnăviri de stomac, să nu mai bei numai apă. Timotei, numai apă consuma. Avizul unora, numai apă consuma. Și spune, nu zice să bei, ci zice să iei și puțin vin. Adică să acționezi. Nu zice să bei. Gruo e termenul acolo în greacă. Adică să acționezi vin în apă. Că unii s-au jucat cu versetul ăsta spunând că au probleme la stomac. Și n-au avut. Dar cine s-a jucat, cred că s-a și aflat cu probleme de stomac. Pe alții Dumnezeu a coborât în țărâna pământului când s-au jucat cu cuvântul. Însă spune Sfânta Scriptură să iei și câte puțin vin, adică să acționezi în apă multe impurități. Și Apostolul Pavel îi spune, pentru că ai sensibilitate la stomac, ca să poți să traversezi cu bine problemele astea, că nu era apa cu sisteme de purificare, cu atâtea bacterii în ea. Zice, pui câte puțin vin în apă, că vinul e alcool și dezinfectează apa. Și atunci când bei, nu mai ai probleme, să nu te mai deranjezi. Că zice, din pricina deselor tale îmbolnăvi, mereu se îmbolnăvea din cauza apei impure. Frații mei, Apostolul Pavel îi scrie lui Timotei o rețetă medicală? Păi nu era Apostolul Pavel omul lui Dumnezeu? Cum te pretezi, apostole, să prescrie acolo un tratament medical al vremii respective? Da, eu cred că Apostolul Pavel, că nu i-am spune, nu te rogi pentru el, Pavele, o zi de post nu ții și tu, nu spui mâinile pe el, să-i faci ungerea cu un de lemn să-l vindece Dumnezeu. Și eu cred că Apostolul Pavel ar fi spus, i-am făcut, m-am rugat și am insistat și cu lacrimi. Dar Dumnezeu n-a intervenit. Pentru că Dumnezeul nostru poate să vindece orice boală, dar nu înseamnă că e obligat să vindece orice boală. Dacă vrei, poți să mă cureți. Dacă vrei. Are un alt slujitor, Apostolul Pavel, îl are pe Trofim. Și scrie în a doua epistolă lui Timotei. Zice, pe Trofim l-am lăsat bolnav în Milet. Cum, Apostole Pavel, te ruga pentru el? Cum să nu mă rog? Am insistat înaintea lui Dumnezeu. Dar zice, Dumnezeu a ales să nu-l vindeci. Și l-am lăsat. Adică a fost cu el acolo, s-a rugat și a pus mâinile peste el. Poate l-a uns cu un de lemn și zice, l-am lăsat bolnav în Milet. Dacă Dumnezeu vrea să vindece, e doar mila sa. E doar mila sa. Nu-i obligat Dumnezeu și nu-i poate forța nimeni mâna să vindece. Dacă Dumnezeu s-a atins de copilașul nostru de Levi și l-a scos din septicemie după vreo 2-3 săptămâni de aparate, fără șansă de viață, Dumnezeu doar a avut milă de casa noastră. A fost doar mila sa, nimic mai mult de atât. Dacă Dumnezeu s-a atins de fratele Crăciun și l-a vindecat, a fost doar mila lui Dumnezeu. Pe alții în pandemie Dumnezeu i-a luat. Și au fost oamenii lui Dumnezeu, Viorel Candreanu și atâția alții care au slujit lui Dumnezeu, Corneliu Constantineanu, rector de institut. Când Dumnezeu hotărăște, hotărăște. Și ce hotărăște? Ce pecetruiește Dumnezeu rămâne pecetruit.
Dacă vindecă Dumnezeu, e doar mila sa. A venit la fratele Ștefan Neagu, un om al lui Dumnezeu, o soră, și spune: frate Ștefan, sunt foarte bolnavă. Zice: roagă-te și pentru mine, fă ungerea, să mă vindece Dumnezeu sau să mă ia la el, că nu mai pot să suport boala asta. Și spune fratele Ștefan surorii acestea: mă, soră dragă, dumneata ai venit cu două variante propuse și ambele bune. Să te vindece Domnul e super bine, nu? Și apoi să te ia Domnul e și mai bine, spune apostolul Pavel. Dar nu te-ai gândit că Domnul nu vrea să te vindece și să te mai lase și în trupul acesta, să nu te ia? Ca prin boală să te șlefuiască Dumnezeu și să lași mai de lăsat? Dacă Domnul ne vindecă, e harul său. Dacă Domnul ne lasă în viață cu boala, vreau să vă spun și în privința asta, e tot harul lui Dumnezeu. Că dacă Domnul ne ia deodată și nu suntem pregătiți, cum spunea, dezbrăcarea de trupul meu va veni deodată, cortul acesta, spunea Petru. Dacă Domnul te ia deodată, se oprește inima deodată, caz din picioare, o disecție de aortă, un accident frontal de mașină, nu mai ai timp să intri la mărturisire, nu mai ai timp să dai mână de pace cu cel cu care nu ești în păcat, nu mai ai timp să-i spui neveste: iartă-mă pentru toată viața de calvar pe care ți-am făcut-o, nu mai ai timp. Dar dacă Dumnezeu îți dă timp și te lasă încă în boală, e tot harul său. Cum se curăță aur un cuptor, argint un tigaie, așa se curăță și omul în suferință. Are timp să mărturisească, să se întoarcă cu fața la perete, să plângă înaintea lui Dumnezeu toate păcatele, să-și ceară iertare la toți, să-i sune, să-i pară rău de greșeala pe care a făcut-o înaintea lui Dumnezeu. E un har de la Dumnezeu și așa. Și apoi dacă Domnul pe unii vrea să ia din viață, și ăsta e un har de la Dumnezeu. Când își termină Domnul lucrarea, de ceva tot trebuie să plecăm. Și atunci pe unii Dumnezeu ia din viață printr-o boală, că pleci în accident de mașină, că mori în avion, că mor de stop cardiac sau că mor poate în patul dumneata. De ceva tot trebuie să pleci. Așa că dacă lucrezi, ești Dumnezeu. Și chiar de nu, tot tu ești Dumnezeu. Când duci deschizi, ești Dumnezeu. Și când le închizi, tot tu ești Dumnezeu. De vindești, tu ești Dumnezeu. Și chiar de nu, tot tu ești Dumnezeu. Eu cred într-un Dumnezeu al minunilor. Aș vrea să vă spun în partea aceasta finală: eu am trăit minuni și atâtea minuni în viața mea. Dacă n-aș fi văzut minunile astea, n-aș fi crezut probabil în lucrarea Duhului Sfânt. Câte erezii, câte minciuni, câte prorocii sunt. N-aș mai fi crezut dacă n-aș fi pipăit cu mâinile mele atâtea minuni. În dreptul mamei mele am trăit minuni de felul acesta. Uneori nici ajunge ungerea și intervine lucrarea lui Dumnezeu. Mama mea a avut o perioadă foarte grea, poate că am mai relatat lucrul acesta data trecută cu privire la inimă, avea o valvă înfundată și în momentul în care mama mea m-a chemat la rugăciune se simțea atât de rău, copil în casa părintească. A venit și vecina care urma peste ani de zile să vină mama soacră și atunci când am plecat genunchii la rugăciune a ieșit descoperire întâi pentru mine, care plânsesem înaintea lui Dumnezeu toate păcatele din viața mea. Și Dumnezeu a descoperit prin ea: iată, fiule, pentru tot ce ai mărturisit înaintea mea, pentru că ai plâns și ți-ai mărturisit toate păcatele, iată ce strigă Duhul Sfânt, de toate te-am iertat, spune Domnul Dumnezeu. Știți cât de ușor m-am simțit în momentul în care Dumnezeu mi-a confirmat că a iertat toată vina păcatului meu? De ce credeți că strigă David: ferice de omul cu fără de lege iertată? Dacă ai ști ce înseamnă fericirea pe care ți-o dă Dumnezeu când te iartă de păcatul din viața ta, nu te mai condamnă conștiința noaptea în patul tău, nu mai ți-e frică să dai ochii cu nevasta sau ochii cu veșnicia cu Dumnezeu. Ai eliberarea pe care o simți când te iartă Dumnezeu. Apoi se îndreaptă prorocia de la mine spre mama mea și spune: femeie, ai spus că nu vei mai trăi și vei muri și n-ai să-ți mai vezi ai tăi copii. Eu sunt Dumnezeul care ți-am creat inima și chiar acum ating de valva ta înfundată și îți dau viață. Ai să-ți vezi numai copii, ci și nepoții ți vei vedea. Dumnezeu s-a atins de mama mea și astăzi este în viață. Lucrează la spital în continuare, la farmacie și numai din partea noastră are 3 copii. Și mama mea și astăzi cred că este în adunare și slujește în casa lui Dumnezeu, spune poezii. Dumnezeul nostru face minuni fără număr, frații mei. Am trăit minuni în casele noastre și de atâtea ori ne uităm la copiii pe care ne-a dat Dumnezeu. Levi, despre care povesteam, fără șansă de viață înaintea doctorilor. Ne-am pus fața la pământ în cameră și am spus: Doamne, de mici te-am slujit pe Tine, a venit vremea să răspunzi la rugăciunea noastră, intervino cu minune în dreptul acestui copil. Numai că Dumnezeu ne-a zdrobit până în punctul în care a trebuit să acceptăm ca Mântuitorul: Doamne, facă-se nu voia mea, ci voia Ta. Când ajungem în punctul acceptării voii lui Dumnezeu, de-abia atunci poate să intervină Dumnezeu. Și totuși Dumnezeu, după săptămâni de aparate, de post, de rugăciune, Dumnezeu a dat izbăvire casei noastre. Dumnezeu se poate atinge și de problemele celor care sunt în adunare, indiferent care ar fi bolile. Însă spuneam, frații mei, în primul rând, prima lecție pe care o învățăm: putem să ajungem bolnavi din pricina lucrării lui Dumnezeu, dar măcar să nu ne consumăm pentru lucruri care nu merită. Că unii ajung bolnavi pentru afaceri,
ați ajung bolnavi pentru bani, dar dacă suntem bolnavi din pricina lucrării, slăvit să fie Domnul, e un har și să suferim. Nu e numai harul martiriului, poți să fii în fiecare zi în suferință datorită lucrării lui Dumnezeu, dar vreau să vă spun, chiar dacă aici pe pământ vorba cuiva, salariul nu-i mare, pensia e mare în împărăția lui Dumnezeu. Merită să slujești pentru lucrarea lui Dumnezeu cu toată puterea, pentru că vine ziua în care El însuși, spunea Apostol Pavel, îmi va pune cununa pe cap și nu numai mie, ci tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Cine iubește venirea nu mai așteaptă, o și grăbește, își dorește să lucreze, să strângă suflete pentru împărăția lui Dumnezeu. Se frământă noaptea și se învârte de pe parte pe alta ca ușa în țâțâni. Cum să mai vină suflete la mântuire? Cei care au fost și nu mai sunt, să revină în adunare, să vină o cercetare în poporul lui Dumnezeu, să simțim lucrarea lui Dumnezeu că înaintează. Și te îmbolnăvești în felul ăsta. Dar aș vrea să vă spun, în al doilea rând, cei care se ostenesc merită să fie prețuiți. Puneți preț pe oamenii care trudesc pentru lucrarea lui Dumnezeu. Noi am venit din România și plecăm, dar rămân aici lucrătorii lui Dumnezeu care se ostenesc pentru dumneavoastră. Prețuiți și răsplătiți muncile lor. Purtați în rugăciune, mijlociți pentru ei ca Dumnezeu să lucreze și să-i îmbărbăteze. Atacuri care sunt în biserică, atacuri care sunt în familie, Dumnezeu să lucreze și să-ți proslăvească numele în vederea aceasta. Și în al treilea rând învățăm, dacă intervine Dumnezeu, este doar harul Său. Dacă intervine Dumnezeu, este doar harul Său. Nici nu apuci uneori să vii la ungere. Când Dumnezeu vrea să lucreze la o problemă și vede inima dumneata și știe planul pe care îl are pentru viața ta, mâna lui Dumnezeu se poate întinde cu putere și poate rezolva problema respectivă. Știu, și am să închei cu treaba aceasta, într-una din evangelizări, știu un om, de curând, că nu vorbim de minuni de mult, știu un om care în momentul în care a fost chemat la evangelizare, după ce s-a făcut evangelizarea, a venit conducătorul la el și a spus: frate conducător, în apropiere de zona noastră, a spus conducătorul: frate slujitor, zice, avem aici o femeie de cancer, i-au dat doctorii doar 2 săptămâni de trăit, e nevoie de o rugăciune pentru ea. Și în momentul acela, în seara respectivă, nici ungerea nu s-a făcut, dar în seara respectivă, de curând s-a întâmplat lucrul acesta. Frații au intrat în rugăciune pentru acea femeie, slujitorul a proclamat numele lui Dumnezeu. Vreau să vă spun de curând, au trecut peste 10 luni, și femeia asta este vindecată în adunare în continuare. Frații mei, am trăit minuni și în această zi credem că Dumnezeu poate să mai facă minuni. Spuneam, Salm, tu faci minuni fără număr. Aș vrea să ne ridicăm cu toți pe picioare în această zi și aș vrea să ne rugăm Domnului pentru cazurile care sunt. Dumneavoastră le știți. Proclamăm numele lui Dumnezeu în mijlocul nostru. Și poate că sunt unii aici care vor să primească de la Dumnezeu vindecare. Dacă e ceva de mărturisit, așa e procedura biblică. Spunea Apostolul Pavel în cuvântul lui Dumnezeu: pe Trofim l-am lăsat bolnav în Milet. De ce se ajunge la asta? Procedura biblică e atunci când cineva este în suferință. Ce spune Iacov? Capitolul 5, versetul 13. Este cineva în suferință? Nu să se ducă la doctori, nici să pună pe alții să se roage, el însuși să se roage. Este vreunul printre voi în suferință, să se roage el. Nu punem biserica să se roage dacă noi nu ne-am rugat. Dar dacă ne-am rugat Domnului și Domnul n-a intervenit, ba încă s-a agravat, zice apoi, este cineva printre voi bolnav. Deci din suferință a dat în boală, s-a agravat. Ce facem? Să cheme pe prezbiterii bisericii. Vin prezbiterii bisericii. Cum procedează prezbiterii? Dacă e ceva de mărturisit, mărturisim înainte. Zice, mărturisiți-vă unii altora păcatele și apoi zice, rugați-vă unii pentru alții ca să fiți vindecați. Așa e ordinea. Dar după ce a mărturisit omul, noi până să ne rugăm îi facem ungerea cu un de lemn. Nu un de lemn nu-l vindecă. Zice, rugăciunea făcută cu credință va mântui pe cel bolnav și Domnul va însănătoșa. Rugăciunea. Și cum trebuie să se roage omul lui Dumnezeu, prezbiterul? Cum spune Biblia? Zice, rugăciunea fierbinte a celui neprihănit. Trebuie să se roage fierbinte înaintea lui Dumnezeu. Nu ne rugăm cu deznădejde, nu ne rugăm deprimați, că nu avem un Dumnezeu neputincios. Dumnezeul nostru ține galaxiile, planetele și universul în mâinile sale. Zăpada și ploaia, norii și ceața. E Dumnezeul care clatină temeliile pământului. Dumnezeu poate interveni la problema aceea. Și ne rugăm cu toată inima ca Dumnezeu să intervină. Însă, s-ar putea după rugăciune totuși Dumnezeu să nu intervină. Ce facem? Atunci de-abia, că Dumnezeu nu împotriva doctorilor, atunci de-abia apelăm la doctori.
Spunea Apostolul Pavel, doctorul Luca este cu mine. Dacă Domnul l-a vindecat și l-a luat pe Luca să-l trateze problema de ochi pe care o avea, îi făcea niște alifii, Dumnezeu lucra prin tratamentele medicale ca să poată ține pe loc boala respectivă, să nu se agraveze. Și sigur că Apostolul Pavel vorbește așa, dar și Mântuitorul spune, nu cei sănătoși au trebuință de doctor, ci cei te poate Dumnezeu lăsa pe mâna doctorilor. De ce să ajungi pe mâna doctorilor? Păi de ce să ajungi? Pentru că acolo Dumnezeu te lasă să fii mărturie în spital. Vorba cuiva spunea, omul al lui Dumnezeu, un doctor, eu știu care sunt pocăiți la voi, Domne, că unii în momentul în care află pe secția mea de oncologie că au cancer, dau cu capul de pereți și încep să intre în ceasul morții. Dar alții dintre voi care vin de la adunare, de la voi, când află că-s bolnav de cancer, varsă o lacrimă, dar spun, dacă Tu ai îngăduit, Doamne, să trec și pe aici, facă-se voia Ta, dă-mi putere să nu cârtesc. Deci eu îmi dau seama care sunt pocăiți și care nu sunt pocăiți de la voi, de la adunare. Te lasă Domnul în spital pe mâna doctorului ca să fii mărturie. Cel neprihănit și la moarte trage nădejde. El are încredere că Dumnezeu nu-l lasă în pasarela rece a morții când trebuie să o treacă. Tu mă vei lua de mâna dreaptă. El crede că Dumnezeu îl va trece dincolo. Mă întreba mama soacră, cum o fi momentul în care va trebui să plec din viață? O să trag deodată așa și o să închid ochii. Cum va fi plecarea din viață? Și zic, stați liniștită, mami, Dumnezeu vă va lua de mâna dreaptă și vă trece în partea cealaltă. Nu-i grea moartea. E doar o clipă când ca o ușă se deschide și în momentul în care se deschide trecem în încăperea cealaltă. Dumnezeu care a fost cu noi aici e și la trecere, e și în partea cealaltă cu noi. Dacă vrea să ne vindece, e doar harul Său. Dacă vrea Dumnezeu să ne vindece, înseamnă că mai are de lucrat cu noi pe pământul ăsta. Să nu ne pierdem timpul pe gunoaie. Noi n-am fost creați să ținem pământului umbră degeaba. Ne-am fost chemați să fim vasele lui Dumnezeu de cinste. Să se folosească Dumnezeu de noi ca niște instrumente ale Sale. Să strălucească gloria lui Dumnezeu prin viețile noastre. Să răspândim o mireasmă de la viață către viață. Nu-ți pierde timpul pe gunoaie. Nu te încurca cu treburile lumii. Tu ești un ostaș în slujba Marelui General. Dumnezeu vrea să te folosească în lucrarea ta. Dacă te vindecă în această zi, spune, Doamne, dacă mă vindeci ca soacra lui Petru, mă pun să te slujesc cum trebuie. Iau hotărâre dinainte ca să poți să-L motivezi pe Dumnezeu. Uneori trebuie să faci o făgăduință înaintea Lui. Spunea fratele Ștefan unei familii care n-avea copii, când a venit să îi ceară fratelui Ștefan Neac, care avea mulți copii, lasă-mi-l pe cel mic, pe Filip Neac, să-l creștem noi. Spunea fratele Ștefan, de ce vreți să luați un copil în adopție? N-aveți copii? N-avem. Păi și v-ați rugat, Domnule, n-am rugat. Ungerea a cerut, am cerut. Și Domnul n-a lucrat, frate. Zice, dar de mărturisit ați mărturisit? Zice, nici nu știam că trebuie mărturisire. Păi așa scrie. Și zice, da, o făgăduință Domnului după mărturisire să faceți. Zice, păi cum, frate, să facem o juruință? Zice, păi Ana, când a vrut un copil, a promis Domnului ceva și Domnul s-a îndurat. Eu n-am văzut stearpă în Biblie care să rămână stearpă. Sara a fost stearpă, Domnul a vindecat-o. Rebecca a fost stearpă, Domnul a vindecat-o. Rahel a fost stearpă, Domnul a vindecat-o. Ana a fost stearpă, Domnul a vindecat-o. Zaharia o avea pe Elisabeta stearpă, Domnul a vindecat-o. Știi cine rămâne fără rod? Doar Mical. Din toată Biblia doar Mical. Că asta și-a permis să disprețuiască. Cine nu se pocăiește și stă tot cu disprețul în gură toată ziua, Dumnezeu nu intervine să dea rod. Așa că m-aș ruga în această zi Dumnezeu să ne dea un duc de pocăință. Și când vom intra la rugăciunea aceasta, eu cred că Dumnezeu este gata pregătit cu intervenția. Atâtea răspunsuri sunt în ceruri pregătite, dar nu le accesăm pentru că nu ne rugăm. Aș vrea să ne rugăm cu toată inima pentru cazurile care vor fi. Împreună cu fratele păstor, cu fratele presbiter. Mulțumim de ocazia aceasta de a fi împreună. Noi suntem niște simpli oameni. Nu noi, nu un de lemn nu face minuni, ci Dumnezeu care este în ceruri și stăpânește pe scaunul lui de domnie. Un cuvânt dacă spune, o vorbă și e de ajuns să intervină. Așa că ne vom ruga, Doamne, dacă vrei, Tu poți. Intervină, Doamne Dumnezeule. Ce o să strigăm? Că merite n-avem. Ai milă, Doamne. Noi n-avem merite, dar strigăm după mila sa. Toate meritele la El. Să se milostivească Dumnezeu de sufletele noastre înaintea Lui. Dumnezeul nostru trăiește. Și pentru că El trăiește, are putere să-ți dea viață, să mai trăiești și dumneata. Să-ți înădească firul vieții și boala într-o clipă să dispară. Așa că ne vom ruga Domnului Dumnezeu să se îndure. Dacă sunt persoane care